Hello! Salutare și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Astăzi noi vom juca Brawl Stars și depinde de voi ce facem. Astăzi noi jucăm Brawl Stars așa epic cu acest băiat. Și hai să dăm ready, adică zic să dăm ready, nu? Sper. Suntem cu Piper, noi dăm de la distanță și dăm și lui ăsta cu fărul ăsta la distanță. Mi l-a spart instant omul meu, băieți. Prosigi, nu știu cum. Ce se aude? Uai, băiețe! Să găsiți! And the wishes, guys, sorry in the over. Pa! E Caruna, bro. Nu știu nici. Mam! Minusul trofeu. Vai, ce-mi face rău cu ăsta, băieți. Uitați-vă, aveam mai multe. Aveam până la 3. Aici. 30 ceva, dar mi s-a luat. Cu cine să jucăm? Cu el? Corect. Rextang. Și da. E bine. On the play. Haidem cu coleta. Nice, băieți. Ia-l, băi! Bă, ce prost, bă, n-am luat-o, băi! Cum bă să fie așa, n-am să ai așa 13.000 de trofee, să fii nablet la 13.000 de trofee, băi. Băi, ce nable, bă. N-am văzut așa ceva, nablet. Așteptăm și mă duc pe ea. Haide, luță de mare. Hopa, haide, da. Digi, da. Mem, băieți. Mamă, are Tara în echipă. Fugi, nani, fugi, domnul. Mamă, ce-i-a dat au? I-a dat auto bucata. Mă bag la pe aici. Nu. Ui, să mor, băieți. Fuck. Mamă, băieți, cât am scăzut. Offline, du-te, mă, și lasă-mă în pace. Du-te și lasă-mă în pace, că nu mai pot. Nu știu cu cine să jucăm. Jucam cu MZK un pic. Așa de un pic cu MZK, da? Jucăm 12 ore pe zi, ui? Ce zici? Să jucăm 12 ore pe zi? Nu cred că putem. Nu cred că putem să jucăm 12 ore pe zi. Băi, i-aș încerca, sincer. Dar Nestasa la o jucat 12 ore pe zi și are 50.000 de trofei. Deci, e rău, băieți. Uite. What the shit? Ia, fake coleto! Nu, man, what? What is this? Back, in, 3, 2, 1, 0. 1, 2, 3, 40. Am făcut atâtea de 50. Am făcut 50, l-am făcut de toate. Nu m-am făcut la facultate. Mi-a plăcut de toate. Mi-a plăcut la facultate. Nu că să cred. Mișcă-te, fă colet! Toate băieți, ce proști. Da, în echipă. Uite cum nu se mișcă. Uși de acolo, pleacă din aia. Du-te, două, da. Ui, de luță, dai. O de luță de mari.
Uai, băieții mei! Mori instant! Dacă îmi dă asta bucată. Nu cred. Nu cred. Failo, dai coletă! Ia uite-o, bă, ce proastă! Locul 2, bye! Nașpa! Bă, du-te încolo, bă, nu-i corect, bă. Băi, și cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!